Sunt Adina de la Heaven și vă propun următorul lucru, să urmăriți matinalul Fii Antenă cu Mădălina de luni până vineri. Vă pup, vă iubesc! Bună dimineața, matinalii mei! Sunt două lucruri esențiale care te vor face mai înțelept. Cărțile pe care le citești și oamenii pe care îi întâlnești. Iar dacă nu citești la timp, înțelegi prea târziu. Frumoase cuvinte pline de înțelepciune, iar în ediția de astăzi rămâne din nou pe la noi nimeni altul decât doctorul și managerul de la Denta Clinic, Ciprian Deacolo. Bună dimineața, Ciprian! Bine ai revenit! Bine v-am găsit, dragilor! Ce faci, Ciprian, așa prea de dimineață, dar cu voie bună și, bineînțeles, cum vii tu, ca de obicei, cu energie pozitivă. Niciodată matinalii mei, dragi telespectatori și telespectatoare, eu nu l-am văzut pe Ciprian trist. Îl întreb acum, măi, Ciprian, ce e cu tine? Vreau și o să văd că ești odată supărat, trist, dezamăgit. Îl întreb, ce faci, Ciprian? Foarte bine, Mădălina, foarte bine. Ciprian, ce e cu tine? De unde? Energia asta mă ajută pe mine să fac toate lucrurile care mi le doresc într-o singură zi, chit că ziua este foarte mică pentru gândurile și viziunile care le am. Este foarte simplu. De dimineață când te trezești, încep să-ți pui niște cuvinte foarte, foarte... Care sunt acelea pe care le rostești? Eu sunt energie, eu sunt iubire, eu sunt un om care trăiesc în abundență și trebuie să ofer și să dăruiesc tuturor oamenilor din acea zi tot ce am mai bun, pentru că energia mea spune că trăiește astăzi, că mâine ar putea să nu mai fie. Într-adevăr. Poate trebuie să făcute astăzi, acum. Într-adevăr, ai punctat foarte bine, Ciprian, având în vedere ce vremuri sunt la vecinii noștri. Din păcate, trebuie trăită fiecare clipă la cote maxime, cu înțelepciune, cu bunătate, cu fericire, cu iubire, cu iertare. Așa că de aici trebuie să învățăm mai multe de la tine și astăzi, matinalii mei, să fiți atenți, pentru că vom avea o ediție foarte frumoasă de la un om de la care avem ce învăța ca antreprenor, nu doar ca medic, și bineînțeles managerul nostru, Ciprian Deacon, și doctor la Denta Clinic, ne va învăța, fiți atenți, cum să-ți faci angajații fericiți, cum să dea randamente mai bune la locul de muncă, veți înțelege imediat, în câteva minute, dar până atunci, până a intra în discuție și a înțelege ceea ce ne va sfătui Ciprian despre productivitatea angajaților și cum dau randamente mai bune la locul de muncă, trebuie înainte de toate să-l ascultăm, bineînțeles, pe Vali Conea, să aflăm pe frontul atmosferic oare astăzi ce se întâmplă, iar Valicon o să ne dea veștile, bineînțeles, pentru meteo, pentru tot județul nostru Vâlcea. Revenim imediat! Măi, oamenilor, bună dimineața! E cam rece dimineața, chiar geroasă, într-o zi de joi, martie 10. Cu minus 10, minus 11 grade pe timpul zilei la obârșia lotului Vârfului Roman, Parcul Național Buila, Vânturarița și Parcul Național Cozia, noaptea temperatură record pentru această lună, minus 20, minus 22 de grade. Așadar, ger de crapă pietrele și scârție zăpada sub picior și va mai ninge astăzi, șanse 40%. 50% șanse de ninsoare și pe la Horezu, Voineasa, Brezoi și Câineni, minus 9, minus 10 grade noaptea, ziua, minus 1, plus 1 grad. Un grad cel mult, două ziua pe la Govra, Olănești, Călimănești, noaptea de 11 cu minus 10 în termometru. La Drăgășani, cerul în mare parte înnorat și plus 3 grade în termometru. În Râmnic, astăzi, vremii cam zboară fulgii de zăpadă, șanse cam 40% să se albească iar orașul pe aici, pe colo. După noapte cu minus 8 grade, ziua temperatura va urca spre plus 3, plus 4 grade. Așadar, vremea ca vreme, cum vrea cel de sus, dar spre ce ne îndreptăm noi oamenii, greu de spus. Haideți să trăim cum se cuvine ziua de astăzi, că mâine, cine știe, să fie o zi de 10 și în calendar și afară. Toate cele bune!
Valicona ne-a dat veștile pentru frontul atmosferic, câte grade în termometre, avem ploaie, avem soare, primăvara își face de cap, mai este de așteptat că așa se întâmplă, dar ușor, ușor se instalează. Matinalii mei, vreau să vă spun acum că urmează horoscopul, probleme de sănătate pentru unele zodii, este recomandat să aveți grijă, dar mai ales la toxinele din organism, după care revenim imediat în platou în doar 2 minute și vom discuta cu invitatul meu din această dimineață, nimeni altul decât Ciprian Deaconu, de la Denta Clinic, manager și medic, după care avem, adică avem foarte multe de discutat și de dezbătut și de învățat, mai ales matinalii mei, de la un antreprenor de succes. Imediat revenim, Lili Suciu, te ascultăm! Berbec. Astăzi este o zi extrem de bună pentru nativii berbeci din punct de vedere profesional. Vor avea parte de surprize plăcute la locul de muncă, însă tind să fie nehotărâți în legătură cu anumite decizii. Astrele recomandă să se concentreze pe lucrurile care contează cel mai mult pentru ei. Taur, cei aflați sub acest semn zodiacal, așteaptă astăzi o sumă importantă de bani, însă aceștia întârzie să apară. Este posibil ca niște prieteni să-i refuze până la urmă, cu toate că au spus că îi ajută. Gemeni. Nativii gemeni sunt sfătuiți să stea deoparte de discuțiile în contradictoriu de astăzi, în relația de cuplu mai ales. Mai mult vor destabiliza lucrurile. Rac. Racii trebuie să aibă grijă să nu se simtă marginalizați la locul de muncă. Planurile pentru o călătorie mai lungă este posibil să nu fie respectate. Leu. Prieteniile din viața leului sunt ușor zdruncinate. Astrele îi sfătuiesc să nu ofere o încredere prea mare oamenilor cu care intră în contact astăzi. Fecioară. Nativii acestei zodii au parte de o zi plăcută. Rămâneți pozitivi astăzi, nu criticați excesiv oamenii din jurul vostru pentru că imaginea lor o să aibă de suferit. Balanță. Nativii acestei zodii trebuie să stea deoparte de a emite judecăți asupra celorlalți. Profesionalismul este cheia către o zi productivă și plăcută. Scorpion. Astăzi, acești nativi este bine să nu se aștepte la extra câștiguri, însă trebuie să ofere o atenție mai mare finanțelor și cheltuielilor. Săgetător. O relație apropiată familiei pare să se destrame pentru săgetători. Depinde doar de ei dacă vor să stabilizeze lucrurile. O faptă bună face cât 1000 de cuvinte. Capricorn. Astăzi, acești nativi au parte de o energie scăzută în urma încercării de a convinge pe cineva cu păreri foarte bine înrădăcinate. Astrele le recomandă să își folosească intuiția și să salveze relația. Vărsător. Este o zi în care noutatea nu își găsește locul în viața vărsătorilor. Este bine să aveți răbdare, totul se întâmplă la momentul potrivit. Pești. Astăzi, nativii pești manifestă stres în relațiile cu cei dragi. Astrele vă recomandă să vă canalizați atenția asupra lucrurilor bune din viața voastră. Draga noastră, Lili Suciu, mulțumim frumos pentru veștile aduse la capitolul Horoscop. În această dimineață prezent alături de noi Ciprian Deaconu de la Denta Clinic. Îmi salut și o echipa mea de spiriduși prezenți în această dimineață. Laurențiu, bună dimineața! Cu drag și veselie și bineînțeles Andru din spatele camerelor. Îți mulțumim frumos pentru că ne faci imaginea mai frumoasă, iar Laurențiu ne transmite mai departe, fie pe micile ecrane, de la televizor sau de pe telefon. Și doresc să ne salutăm și noi telespectatorii fideli care ne urmăresc la această oră. Georgescu, Liliana, Argeșanu Constantin, doamna dirigintă, Adrian Monafu, Terezia Maria Banac, Alex Anton, Mihai Iordache, Claudiu Sândulescu, Nicușor Iulian Nincin cu Brașov, Mari Buhulete, Cristina Făgădău, Popescu Filoftea, Lucian Cărămidă, Maria Florina Nicu, Oprea Ciprian și Rosetti Ioana. Sunt o parte din telespectatorii fideli care ne urmăresc în fiecare dimineață și, bineînțeles, mama și tata sunt nelipsiți din fața micilor ecrane. Vă mulțumesc și, ca de obicei, mă înclin în fața dumneavoastră. Iar acum să aflăm, dragii mei telespectatori și telespectatoare, secretele pentru a avea succes în afaceri și cum să-ți faci angajații mai fericiți la locul de muncă prin fel și fel de vacanțe, prin fel și fel de întâlniri de dezvoltare personală cu oamenii potriviți la locul potrivit. Ia spune-ne, Ciprian, de curând ați fost plecați într-o mini-vacanță la munte. Care a fost scopul acestui
team building, ca să zic ceva așa. Noi acum câțiva ani, acum vreo 2 ani, exact când s-a potrivit cu pandemia, am început undeva la 2-3 luni să facem împreună cu echipa o ieșire de 3-4 zile, clasic cu team building, cum se s-a numit ca și titlu, în care noi facem diverse activități legate de partea care este nouă catalogată pe piață aceasta, cum se numește dezvoltarea personală. Ce înseamnă practic dezvoltarea personală? Înseamnă că noi ca și oameni, ca și copii, ca și adulți, ne naștem puri, fără nicio credință, fără ce nicio frumos. Limitare, fără niciun fel de lucruri care... frici, provocări pe care, la un moment dat, fără să-și dea seama, chiar școala, chiar părinții, chiar anturajul, pe cotorul nostru de varză pun niște lucruri care ne țin limitați toată viața. Și atunci, aceste frici care le primim din partea părinților sau din partea... că nu o să poți ajunge niciodată, că e bine să faci așa, că de fapt că și bunica făcea așa, că trebuie să faci așa, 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 așa. Noi ne trezim niște adulți maturi pe la 18-20 de ani, care trebuie să luăm prin aceste foi de vază, trebuie să luăm decizii. Ce fac cu viața mea, ce mă face fericit, ce mă face? Și atunci, fiecare întrebare care ne-o punem pe la 18-20 de ani trece prin acest filtru de credințe, limitări și sugestii ale celor din jur, uitând să ne trăim propria viață. Și atunci, această dezvoltare personală, practic, ia fiecare foiță de vază care sunt credință, limitare, în care noi lucrăm cu ea, sunt lucruri de genul care par imposibile, de genul să n-ai așteptări, să n-ai o certitudine că se întâmplă ceva în viața ta, să înveți să spui nu atunci când chiar nu poți face un lucru și te frustrează că faci pe jumătate și pe cel care primește și pe cel care nu știe să spună nu. Să înveți că de fapt în toată povestea aceasta vieții este despre tine. Corect. Că ceea ce poți schimba în viața ta și singurul lucru care poți să schimbi în viața ta este să te schimbi pe tine, chiar dacă energia la 90% din oameni este că noi încercăm să-i schimbăm pe ceilalți. Corect. Și sunt oameni care încearcă zeci de ani să-i schimbe pe ceilalți și ce se întâmplă? Nu primești nimic. Pentru că schimbarea vine de la tine, cum s-ar spune. Exact. Și atunci ne frustrăm în momentul când avem așteptări ca celălalt să fie într-un fel, ca celălalt să te asculte, ca celălalt să facă. Și atunci, prin dezvoltarea personală, încercăm să schimbăm lucrurile prin exemplu personal. Încercăm să ne dăm seama că zona de liniște este cea mai plină de energie, când este cea mai productivă zona de liniște în care tot ce înseamnă hau-hau exterior, chiar cum spuneai tu mai devreme, această nouă provocare care este aproape de noi, cum a fost și pandemia, o să trece peste toate. Sunt lucruri care sunt niște provocări făcute cu un scop, nu știm acel scop, dar noi avem atât de multe de creat în viața noastră încât nu avem timp să fim limitați de... Noi asta facem, luptăm cu temerile și cu fricile și atunci... Noi faptul că pe pandemia am decis când toată lumea era mult mai retrasă, vorbesc în domeniul nostru stomatologic din țară, în care erau mult mai sceptici de ce va urma, noi am decis conform, nu, toți alergau într-un sens și noi am alergat în celălalt sens când ne-am mai deschis o clinică tot în Râmnicu Vâlcea, în care noi am fost proactivi permanent, am fost de a construi, de a crește, de a pune... a trăi masterii la fiecare nivel. Și atunci, oferindu-i pacientului o energie faină, oferindu-i o liniște, oferindu-i lucruri care, până la urmă, astea sunt lucrurile simple la care, la un moment dat, va trebui să ne aducem toți acolo la lucrurile simple. Noi, practic, dezvoltarea personală te învață că viețile triste sunt viețile complicate, în care noi credem că acel cineva, contează foarte mult ce spune acel cineva, că o fi apropiat, că o fi... Sunt mulți oameni care trăiesc în zona asta. Tot ce spun cei din jur contează mai mult decât ce-ți dorești tu. În care noi uităm ce ne dorim, ce ne face fericiți, ce iubim noi mai mult să facem. Și atunci nu poți excela dintr-o zonă de frici, de temeri și tot. Și acum 5 ani m-am apucat de dezvoltare personală împreună cu trainerul nostru, care acum este colaboratorul nostru, Alex Marinca, și am început eu personal să merg în Bali, în Indonezia, să văd cum trăiesc oamenii în prezent, să văd altă perspectivă asupra vieții. Și de 2 ani jumătate am început să lucrez cu toată echipa și atunci e minunat pentru că toată zona din
din cadrul companiilor mele, încep să lucreze și să se dezvolte personal. Și aceste călătorii la munte, aceste traininguri, aceste workshopuri sunt despre cum ar fi altă perspectivă, cum ar fi altă realitate. Cum să nu trăiești o viață de abundență, cum să trăiești în zona de liniște, cum să fii proactiv, cum să crești. Și atunci, eu în companiile mele sunt doar fondatorul. Echipele mele formează Denta Clinic, Pasindora și tot. Ceea ce se întâmplă acum în zona companiilor mele este despre echipă. Întotdeauna nu este despre mine, pentru că valoarea dată companiei mele este dată de echipă. Și atunci, într-o zonă familială în care noi acasă vrem să fie liniște, noi vrem să fim apreciați, noi vrem să creștem, și eu, și soția mea, și copiii mei, în care toți vrem să fim bineînțeleși, în care să avem și spațiul nostru când avem nevoie de spațiul nostru acasă. De cele mai multe certuri într-o familie sunt că nu se oferă spațiul celălalt. Unul are chef să facă ceva, unul celălalt, și apar discuții. Ei, în momentul când prin dezvoltarea personală îți dai seama că omul de lângă tine are și nevoie de spațiul lui, de ora aia de liniște în care să fie lăsat blank. Exact. Avem nevoie de acele ore blank pe zi. Recomand tuturor care stai așa să nu te gândești la ceva anume și să stai pur și simplu în prezent, să nu te mai... Și atunci, investind în această familie, Denta Clinic și Pasindora și celelalte companii care le avem de laborator și radiologie, investind în oameni ca și cum ar fi familia mea, atunci eu am ajuns la o concluzie acum 2 ani că orice investiție de 1000 de euro într-un colaborator de-al meu, în următoarele 2 luni aduce de 10 ori mai multă valoare. Companiile care n-au înțeles asta n-au putut avea o creștere foarte mare, pentru că întotdeauna prin filtrul ownerului, prin filtrul patronului, șefului, trec toate lucrurile care înseamnă dezvoltarea echipei, dezvoltarea companiei și tot. Și patronul nu are capacitatea să asimileze atâtea lucruri legate de contabilitate, de marketing, de tot. Și în momentul când am început să deleg anumite situații în care am putut să-mi dau seama că omul de lângă mine face mult mai bine ca mine, pentru că numai asta face, pentru că are liniște, are timp, și practic când am înțeles aceste lucruri, practic ora mea tehnologică, eficiența mea în compania mea a crescut de 30 de ori în 3 ani. Da? Pentru că am putut delega, pentru că lucrurile au fost mult mai bine făcute de către ei decât de către mine. Pentru că din zona tot așa așteptărilor, când îi dai un proiect unui director sau unui colaborator, îi dai un proiect, atunci îl lasă să-l facă, tu îi pui resurse la dispoziție, dar nu îi spui fă-l așa. Pentru că din zona de așteptări fă-l așa nu mai e proiectul lui, este proiectul meu. Și atunci, din zona de fără așteptări, din zona de hai să pun aer în aripile tale și să crești, hai să investezi foarte mult în tine, hai să faci cursuri profesionale și de dezvoltare personală, pacientul la Denta Clinic și la Pasindora găsește o echipă în care lumea zâmbește, lumea, cât ar fi și 12 noaptea când lucrăm, se întâmplă să lucrăm și până mai târziu, lumea își lasă pur și simplu energiile din exterior la ușa clinicii, în care noi ne putem înțelege că fiecare are nevoie de spațiul lui. Noi putem înțelege, de exemplu, prin aceste cursuri de dezvoltare personală, noi am înțeles acum 2 ani, sursa tuturor conflictelor este legată de realitățile diferite a fiecăruia, da? Și uite, tu ai realitatea ta, ai dreptate, într-adevăr, nu e nicio problemă, așa este, eu am realitatea mea, și de cele mai multe conflicte ies din zona de cine are dreptate. E așa un este. Război, ce se întâmplă în și Europa relații acum, și peste tot, cam asta de aici pleacă ce tot. Ce se întâmplă în Europa acum este suma unui ego foarte mare, ego care ne desparte de soțiile noastre, ne desparte de prietenii noștri, că noi suntem mai tari sau mai buni sau mai mari sau mai slabi și eu sunt și mai slab. Și atunci, acest ego duce la o limitare a comunicării, duce la o limitare a succesului, pentru că tu din zona de asuprire nu poți să fii așa eficient. Este. Și atunci, un colaborator eficient este un colaborator care iubește ceea ce face. Da? Și care este sprijinit să facă ceea ce iubește. Pentru că de cele mai multe ori, la un colaborator sunt doar 3 probleme. Asta dacă poate ajuta pe ceilalți antreprenori să știe. Este o problemă de skin, nu este trainuit suficient acel colaborator. De asta avem perioada de 1 lună de zile de inducție pentru medici, pentru asistenți, în care învățăm. Acesta este punctul A, acesta este punctul B. Sunt niște teste în care tu trebuie să vezi procedurile noastre. După o săptămână dai test.
insistă, după două săptămâni trebuie să înveți cultura noastră organizațională, cum lucrăm noi și pe lângă procedurile medicale, cum colaborăm între noi, cum discutăm, da? Și vorbeam de realitatea a ta și a mea, se poate rezolva această situație printr-un singur fel. Există întotdeauna în viața noastră o realitate comună în care toată lumea are de câștigat. Da? Okay. Și de cele mai multe ori, sursa acestui ego trebuie rezolvată printr-o realitate comună numită soluție în care toată lumea are de câștigat. Ce frumos! Și atunci, fiecare lucru din viața ta poți să-ți dai seama, să accepți că este diferit omul, pentru că are temerile lui, fricile lui, experiențele lui. Și atunci accepți un om, îl asculți, găsim o soluție comună și este ok. Adică eu iubesc toți oamenii. Asta nu înseamnă că stau cu toți oamenii lângă mine. Foarte interesant. Și atunci iubirea și conexiunea și lucruri care poate par pentru unii atât de importante. Uite ce se întâmplă. Sunt focusați mai mult pe exterior decât pe interior, pe zona lor de interior. Și atunci noi dăm voie pacientului, angajatului, colaboratorului. Sunt cele trei probleme, le putem identifica permanent. De schimb, nu este învățat suficient, de rol, este pus într-un rol în care ori îl depășește, ori nu se simte el bine. Okay. Posibil câteodată și un, cum îți dau un exemplu, o asistentă foarte performantă la locul de muncă, am pus-o asistent coordonator și în două săptămâni și-a dat demisia, pentru că ea nu a apucat să-i facă o școală de leadership, de să fie ascultată, să poată să asculte la rândul ei. Și atunci mi-am dat seama că e o problemă de rol, am adus-o înapoi în rolul de asistent junior și a stat în zona aia și și-a revenit. Și a treia problemă, cea mai mare, una dintre cele mai mari probleme în care mulți angajatori acceptă lucrul ăsta și îl acceptă tacit și nu înțeleg ce se întâmplă, de ce se întâmplă lucrurile în compania lor. Eu am o problemă, nu pot să adăugat acest semn, primul skin, al doilea rol și al treilea este caracterul. Foarte sunt oameni care au caractere sau oameni care devin caractere la un moment dat din zona de tot așa lipsa prezenței la cursurile de dezvoltare personală în care tu curezi, nu știu ce, și sunt acei oameni care vor să facă rău într-o companie fără niciun motiv, pentru că doar așa vor ei și au frustrările lor, nu vor să lucreze cu ei și doar asta vor să facă. Am pățit în primii 10 ani să accept aceste lucruri crezând că va fi bine, iar ca aceea căsătorie toxică în care stai crezând că peste 5 ani va fi și lucrurile au degenerat între atât de mult încât la noi când apare caracterul se știe, poate să fie și angajat și colaborator de ani de zile, nu e nicio problemă. Noi, de obicei, votăm toți în companie, uite, cum ne vezi tu, așa ne punem toți la masă și discutăm. Și atunci, dacă decidem toți că acel om, am încercat să-l aducem pe lângă noi și el nu mai vrea, nu e nicio problemă, ne dispărțim. Și atunci, zona de liniște trebuie păstrată de cel care are grijă. Și atunci eu mi-am asumat rolul ăsta. Aveam acum 3 ani același rol care l-au toți patronii antreprenorii, să fii peste tot, în zona de marketing, în zona de recepție, în zona de medii, să fii pe acolo, să ții sub control, control on se numește, să-ți ții tu totul, că au loc ce se întâmplă dacă nu sunt acolo. Și atunci am primit o lecție de viață la un curs de dezvoltare personală care mi-a spus, tu ce iubești să faci? Uite, vreau să vorbesc cu oamenii, ok. Și de ce, asta. Și de ce nu faci nu doar asta? De ce vrei să faci marketing? Am înțeles, faci cursul de marketing, e bine că știi, dar oamenii sunt mai bine pregătiți ca tine. De ce te apuci tu în zona de recepție să faci niște lucruri care lasă-i frate pe oameni? Du-te și spune-le în compania ta, de astăzi eu doar vorbesc cu oamenii și fac aceste lucruri. Restul sunteți voi delegați să faceți. Ce s-a întâmplat? A explodat compania. Pentru că lumea a fost relaxată, pentru că nu ne-am mai întâlnit decât în ședințe și în discuții și în team building-uri și am discutat din zona de energie, de cele mai multe ori, cele mai multe lucruri care se întâmplă nu trebuie discutate la locul de muncă. Da, asta, foarte interesant. Asta scoate omul din mediul acela, pentru că mediul acela e de lucru. Și atunci, de cele mai multe ori, oamenii nu sunt eu persoana care trebuie să rezolv ca owner treaba asta. Există trainer de dezvoltare personală care știe mult bine să pună problema în niște situații decât eu în zona de... Și atunci am început să câștig timp, am început să câștig liniște, compania a început să crească, resursele s-au dus din ce în ce mai mult către colaboratori. Mai nou decât de 7-8 luni încep să le au mașini, încep să aibă o viață de abundență, vreau să ei să aibă viața mea, pentru că la rândul lor le-am explicat cel mai mare câștig al unui colaborator este că în momentul când el crește, să aibă cui delega și el să facă cuiva.
Și atunci nu mai este acea, la, acea zonă în care au lovit de cineva să mă locuiască, știi? Da. Este o credință tot luată de la părinți, tot luată din sistemul ăsta socialist, că cineva te locuiește. Nu. În momentul când tu poți să te locuiască cineva, tu poți să crești. Tu poți ajunge direct, tu poți să câștigi mai mult, tu poți să te plimbi la mai multe cursuri, poți să vezi alte perspective, poți să faci multe lucruri. Și atunci, noi... Eu, de exemplu, de când am început să câștig timp de un an jumătate, eu am timp, toată lumea crede, mamă, toată ziua, cum 60 de oameni, cum îi administrez, dar eu nu am nicio treabă. Sunt lucruri, sunt director care se ocupă de treaba asta, eu sunt permanent lângă echipă, da? Dar va veni momentul să fie, eu de 3 ani de zile le spun, voi veți conduce compania asta, eu nu voi mai fi lângă voi. Poate se oferă niște oportunități, poate sunt. Și atunci, fiecare om trebuie să investești foarte mult în fiecare om. Fiecare om care își dorește, până la urmă, în prima perioadă de o lună de zile, este despre nou colaborator. Să vadă dacă se regăsește, să vadă dacă a avut timp luna aia să asculte poveștile tuturor. Pentru că tu intri într-o echipă și trebuie să știi despre fiecare câte ceva. Cum te poți împrieteni cu un om? Ascultându-i poveștile, dându-ți tu voie să fii cum trebuie. Și atunci, zona asta de autenticitate în domeniul, în mediul din România, se cam pedepsește când ești autentic. Când, păi, așa este. Am o problemă. Am voie să excelezi. Noi o premiem zona. Noi, dezvoltarea personală spune, bă, fii din esență aia cum ești tu. Râzi isteric acasă, dar râzi isteric și cu noi. Nu vedem cum născuțe la servici, că în 2 luni de zile nu o să te mai regăsești. Nu o să poți mulțumi pe toată lumea. Asta este clar. Așa că fii din zona aia de pură, fără o mască, că ești mama răniților și vrei să-i ajuți pe toți și uiți că ești omul invizibil care în ședințe stai în colțul ăla acolo pentru că cineva ți-a spus ție odată că acasă, părintele, că tu nu știi ce vorbești și ai decis să stai deoparte în ședințe. Nu, nu, vină în față, ai foarte multe lucruri de... Și am explorat această perspectivă a omului invizibil și omul a explodat când el și-a dat seama că are o scurtă care îl ține pe loc. Și atunci, când trăiești autentic, și când ai o cultură organizațională care îți permite să vorbești cu oricine dintre oameni, am o problemă, mie nu-mi place ce mi-ai spus, hai să găsim o soluție. În cultura noastră organizațională spune, de exemplu, un lucru. Când există o mică neînțelegere, se face stop joc, 5 minute în iarbă cu desculți amândoi și veniți cu o soluție. Este foarte simplu. Nu vreau să știu ce s-a întâmplat, pentru că noi nu avem timp la servici decât să fim supărați 3 secunde pe lună. Atât. Să identificăm de ce și să lucrăm cu treaba asta. Și atunci, în zona asta de proactivitate, pacienții noștri vin într-un mediu în care toată lumea, cred că toată se și exagerează de câte glume și ce bahauz e de... Da, eu am o sferă de familie, toată lumea. Știi, am văzut. Unii vorbim mai tare, unii mai încet. Am ținut 10 ani de zile, aveți grijă cu sectarele, că pacientul e foarte atent la nu știu ce. Și am ținut foarte mult zona asta de liniște să fie. Dacă tot e prea multă liniște în zona de energetică a noastră, noi vrem să comunicăm cu pacientul. Ești bine, vorbim prostii, mai scapă câte ceva. Dar nu prostii, glumițe și lucruri chestii. În zona asta pacientul își dă voie să fie și el la fel. Își dă voie, vede că noi suntem ca el, noi vedem că păi, oamenii ăștia știu ce fac pentru că sunt în zonă, într-o zonă în care sunt foarte organizați, în care fiecare pacient are predictibilitatea când vine la noi. Se duce, găsește pe Adriana la recepție, mă găsește pe mine, vorbește, găsește pe doamna doctor chirurg care îi povestește. Și atunci, echipa asta s-a format în timp, timp de 3 ani jumătate și acum, practic, cine vine, aici sunt, vreau să spun că la acest team building au fost 7-8 invitați din exterior care... oameni de afaceri sau din noua companie de IT care vrem noi să deschidem, oameni care au vrut să zic, băi, mie îmi place viața voastră, vreau să veniți și voi, să vin și eu lângă voi să vedem. Și zic, ok, uite, te invit să stai o săptămână lângă noi să vezi despre ce e vorba, să cunoști oamenii, să tot. Și e o zonă în care, cum să zic, noi știm unde vrem să ajungem, da? Noi știm că trebuie să creștem. Și nu numai eu, compania. Și compania asta se va dezvolta la nivel de sute de cabinete la un moment dat. Și fiecare om de aici trebuie să fie un lider care are o echipă, probabil ca a mea, de 50-60 de oameni. Și atunci, cine își dorește să investește foarte mult în el. Și atunci nu e vorba că ești doar un om la front desk. Poți deveni manager. Nu contează că ești doar un asistent. Poți deveni asistent manager, cum a crescut acum colega mea, care, cum să zic, a fost o dovadă de la interviu, era cred că ultimul interviu care l-am făcut acum 2 ani cu un colaborator în care mi-a zis, lasă-mă pe mine, o să-ți arăt ce o să fac,
nu o să ai nicio problemă. Și în 3 luni de zile a devenit asistent coordonator, cumva echivalentul asistentului șef. Adică și ea este un model de viață pentru ceilalți. Că sunt provocări, că mai respirăm să ne revenim câteodată, dar nu există bum, bum, hau, hau, cum există în alte companii. Și atunci, ea știe că a primit o creștere de salariu, da? Echivalentul unei rate la o mașină foarte bună. Asta da? Voiam să puntez, Ciprian, faptul că la, poate multă lume se întreabă și zice că vorbești din cărți sau fabulezi. Pot să confirm atât eu cât și persoana în cauză care i-ai făcut un cadou foarte frumos de ziua ei, și anume Liliana Ivan, o mașină. Acum de curând de ziua ei. Da, a fost surprinzător, am avut 250.000 de vizualizări la un video care nu era tehnic cel mai ok. Nu am vrut să prezentăm neapărat că era un Volkswagen Tiguan acolo, nu-nuți. Noi am vrut să... era despre noi acolo. Și am pus o postare pe Facebook care, fără organic, a avut niște lucruri. Lucrurile astea se întâmplă... Liliana nu este prima persoană care și-a primit o mașină. Am mai dat anul trecut un Mercedes Coupe foarte fain unul din colaboratorii mei, dar atunci am zis că n-are rost să arătăm ce facem noi. Nu, lucrurile astea sunt din suflet, sunt din energia faptului că ei au 30 de ani, au nevoile lor, au viața lor și în prezentul lor au nevoie de aceste lucruri. Sunt doar niște lucruri care noi putem să le oferim. Anul trecut și anul acesta, focusul companiei și energia financiară a companiei este ca toată lumea să aibă o mașină nouă ce își dorește. Da? Wow. Dar în același timp trebuie să facem și aceste team building-uri, trebuie să... Îi simți mai relaxați după aceste team building-uri, mai productivi? Dragilor, sunt eu dorință. Mai... Tu cum te simți când îți deplinești o dorință foarte... Nu mai simt. Ciprian, cum să mă simt? Numai că te simți împlinit, te simți relaxat, vrei să dai mai mult pentru firmă? Ei vreau să-i fac într-o jumătate de an să fie firma lor, da? La un moment dat se va ajunge și cu procente din firmă să fie ei acționari în această firmă. Firma crește foarte mult și atunci este, de exemplu, săptămâna trecută am angajat 7 oameni noi, da? Pe posturi. Și atunci, fiecare om trebuie să devină un lider. În momentul în care tu visezi la locul de muncă să vii dimineața cu o energie și cu o dorință și îți place ceea ce faci la muncă, se vede acest lucru. În momentul când ajuți alți oameni să fie în zona asta, în care tu ești empatică și zici, uite, așa am fost și eu. Uite, poți să fii ca mine. Adică am nevoie de cât mai multe exemple personale în compania asta pentru oamenii care vin. Și nu pot fi numai eu exemplu personal. Cum a fost soția mea care și-a făcut compania ei, la fel a stat, este un exemplu pentru alte generații de oameni și media de vârstă este 30 de ani. Nevoile la 30 de ani sunt foarte mari. Sunt atât de diferite de nevoile mele la 40 de ani, încât, practic, dacă eu le fac un plan de carieră când vin în echipa mea și le spun, uite, ăștia îți place că ești medic, ești asistent, uite ce poți să faci, uite unde poți ajunge, e pentru ei. Tot succesul companiei este datorită lor. Și dacă sunt colegi de-ai mei, știi, care, antreprenori care se îndoiesc de treaba asta, eu le repet în permanență și le spun. Echipa există într-o companie, da? Există un nucleu dur. Un nucleu dur de oameni care compania nu poate exista fără acei oameni. Oameni care sunt foarte dedicați, oameni care fac task-urile și le cer permanent, altele, oameni care își cer locul lor acolo să fie lăsat să muncească și să fie lăsat să crească. Asta este dorința lor. Și după cercul acesta 1, există cercul 2 de oameni care nu știu, își doresc să ajungă nucleul 1 și trebuie, eu le zic nucleul 2, trebuie învățați să ajungă acolo. Și nucleul 3 sunt oamenii care au fost 250 de oameni în nucleul 3 timp de 14 ani în echipa mea, oameni care știu, nu vor și de cele mai multe ori există un exit decât să ajungă. Și atunci, nu știi, te învățăm, nu poți, te ajutăm, nu vrei, este simplu. Există oameni care vor să vină permanent la noi și atunci noi nu complicăm lucrurile. Mergem la esența simplu. Ești aici și lumea înțelege ce facem noi și lucrurile au sens, adică în compania noastră lucrurile au sens. Plătim meritocrația, plătim greșeala. În primele 2 luni te rugăm să greșești. Wow. Ca să înveți din experiența, ca să spunem întrebarea imediat. Ce ai învățat din experiența asta?
uite asta, fai cât de tare, câți oameni sunt care greșesc la servici, de 5 ani sunt angajați și toată lumea e ceartă, dar nu le oferă perspectiva de a nu mai greși. Înțelegi? Și atunci, hai să greșim cât mai des, cât mai mult, să experimentăm, să creștem, să tot, că la un moment dat va fi simplu. În momentul când ai 1000 de proceduri într-o clinică în care le înveți în 5 luni de zile, în care fiecare știe ce are de făcut și toată lumea se uită, te relaxezi pentru că știi ce urmează, e predictibil, nu lași omul în fătul ce crezi tu și sunt sigur că o să fiu nemulțumit. Și atunci când înveți procedurile, înveți cultura organizațională, e ca și cum te duci acasă la tine și știi că te pui la televizor, știi ce urmează, știi că vine omul respectiv, știi ce ai de făcut, okay. Știi că dacă se întâmplă o situație mai tensionată, știi cum să o, cum să o gestionezi și atunci, crede-mă, compania mea are posibilitate, toți mă întreabă ce se întâmplă de 3 ani de zile, cum ne-am ridicat noi așa de mult. Lucrurile astea sunt atât de simple și atât de normale și crede-mă că așteptăm cu drag. Wow. Sâmbătă avem un botez la o contabilă de-a noastră, care o așteptăm toți să ne distrăm. Există o frăție, o familie. Dragostea plutește în aer. În fiecare an avem 10-15 graviduțe care pleacă în concediu și de-abia așteaptă să vină la muncă. Și acum din ianuarie am plecat cu 4-5 graviduțe care știm că urmează anul ăsta. Noi ne bucurăm foarte mult de acest aspect pentru că oamenii sunt fericiți, oamenii cresc. Oamenii cresc ca alți oameni și de vis ce se întâmplă. Ciprian, să știi că am învățat foarte multe în această dimineață de la tine și mi-a acaparat atât de mult atenția încât sunt fel convinsă că și cei de acasă cred că deja își doresc să vină să se angajeze la tine, având în vedere câte beneficii pot avea parte, pe lângă faptul că nu mai vorbim doar de mărire de salariu sau de vacanță, avem și un cadou, o mașină. Deci ce poate să fie mai fabulos și mai frumos, plus energia pozitivă, plus faptul că acolo se simt ca într-o familie și nu se simt de niciun fel lezați sau certați. Deci asta caută toată lumea, liniște, să devină mai productivi, să exceleze și, bineînțeles, să câștige. Ciprian, îți mulțumesc din suflet pentru că ai fost prezent în această dimineață alături de noi. Ne-ai învățat lucruri minunate și sunt fel convinsă că le-ai dat de gândit și altor antreprenori, medici, manageri, cum ar trebui să se poarte cu angajații. Să sperăm că vor învăța ceva. Îți mulțumesc din suflet, Ciprian Deaconu, dragii mei matinali, Denta Clinic și Pasindora, clinici de succes alături de angajați performanți, profesioniști și, bineînțeles, unde zâmbetul trebuie să fie acolo, pe fața dumneavoastră și să plecați încântați de toate realizările lor. Eu, Mădălina Mitu, vă doresc o zi împlinită cu soare pe cer și soare în suflet. Toate cele bune! La revedere! Vă pupăm! Ciao! Ha ha ha.